Ai, nossa, calma, se for da um. Ah, leva um, meu. Devem colocar no meu da minha. De mici să nu muncească. Ai văzut că tu vindea castane în clasa întâi. Muncea, ce? Eu n-am muncit să le adun, mi-a răspuns. De mic, mi-a răspuns. Eu n-am muncit să le adun. Zice că unul... Închizi ușa? Da. Închidă acum. Da, eu plec. De ce deschideți ăla? Cu ce? Nu deschideți. Pentru că am deschis aer. A, bine am văzut că-i dat.
poți să dori până la Ploiești. Asta intrările a făcut aici. Sunt ăștia la plajă, la euforie sau? Le-a făcut și parcă zici că e toamnă. Bate muncul. Ai mai băut cafea? Aia care a rămas la pe la parc aici. Ministerul Sănătății anunță că în lume va fi prezentat bilanțul cazurilor noi de COVID pentru această săptămână. Se revine la raportarea zilnică. Acum o lună nu este obicei să raporteze săptămâna noi de infectări cu coronavirus, internările și decesele. Nu a fost oferit un motiv pentru care se revine la raportarea zilnică, dar conform datelor oficiale, numărul cazurilor de COVID în România este în creștere. Luni am fost anunțată pentru săptămâna trecută peste 7700 de noi infectări, aproape dublu față de intervalul precedent. România va fi supusă unei proceduri de infringement privind tăierile ilegale de păduri, a declarat ieri la Iași europarlamentarul Thomas Wiltz, copreședinte al Partidului Verde European. În ultimele două luni, europarlamentarul a ostiliat a vizitat mai multe locuri din Carpați și a constatat încălcări grosolane ale legislației și reglementărilor europene în domeniul conservării pădurilor. Europarlamentarul a arătat că România are la dispoziție doar 3 luni pentru a opri deprișorile abuzive din Carpați. As I'm negotiating forest strategy at the moment in the European Parliament, I'm traveling all of Europe to see the different cases of forest devastation. Am negociat strategia în domeniul conservării pădurilor în Parlamentul European. Am călătorit în toată Europa și am văzut diferite cazuri de păduri tăiate, unele devastate, care acum au nevoie de protecție. În ultima săptămână am fost în mai multe puncte din Carpați. La sfârșitul vizitei voi înainta un raport asupra lucrurilor descoperite în teritoriul dumneavoastră. Trebuie să recunosc că am văzut multe fișări în Europa, dar aici, în România, am văzut mulți complet defișați. Este un lucru care nu s-a întâmplat în alte țări europene. La dumneavoastră se fură cantități mari pe masele noastre. Pădurea este un bun european și trebuie protejată. Există deja o procedură de infringement la adresa României și țara dumneavoastră are ultima șansă de numai 3 luni pentru a evita procedura. A fost un mesaj transmis în numele parlamentarului Thomas Wiltz, copreședinte al partidului.